Primul meu onorariu în România a fost de, eu țin minte sigur, eu am factura până acum acasă, de 87 de euro. Atât am primit eu. Mă rog, după toate cheltuielile, nu atâta ne-am înțeles. După tot, iată, asta au fost primii bani pe care i-am făcut eu în România. Eu n-am să uit asta niciodată. Eu nu spun că e puțin, dar am în vedere pentru a crește un proiect și pentru a... Era foarte descurajant. Dar pe vremea aia nu câștigai foarte mulți bani. Astăzi ești vedetă de televiziune, proiectul Carlas cu toți oamenii din spate sunt foarte cunoscuți la nivel național. Pe vremea aia știu povești de la tine despre onorariile care nu erau foarte mari. Da, nu erau foarte mari. Era cumva rușine să spun asta. Îmi părea că pescuiesc complimente sau cerșesc ceva, știi? Acum nu. Dar